filmez. Bă, nu fi... Mâine nu se... Nu este Dumitrescu, nu venește. E dragă, nu mai... Un sport ăsta făceai cu bani. Bă, ce aveam luat de ăsta? Mi-am luat de ăsta. Ăsta mi-a de la 8. Ce vă mai fac? Nu mai scuba, mă. De ce? Ce prost ești că îi dădeam drumul dacă e un loc ăsta. Păi nu, în 2 doare mai bine. Dacă în 2 pantă și o bagă în 2 în timp. Doare mai bine. Bă, asta-i fost pe gândă. Nu mai scuba, mă. Dar câte ori mai avem? Engleză? Bă, știi ce seamănă ăsta? Ăsta cu Iulica, când avea chef de bătaie, când eram liniștit, ce la casa făcea? Ce bătaie? Nu fi prost! Stați să-mi zic putul în lanță. Nu. N-am mai ușit. Unde te mă? Nu pare. Da, știu la un loc. Da, că auzi strâng. Nu! Nu rupe. Nu rupe. Dă-mă cu el pe scări! Dă-mă cu el pe scări! Stai că mai strâns de mână. Da, vă duc, nu mai filma. Decât să-și așa. Bă, tu vă pun. Auzi, îmi duci ora. Știu, vezi. Să rămână? Trebuie să-i filmezi, să-i profit, fac? Ce le-am făcut? Păi nu stai lângă mine? Ce spui? S-a internat contractul cu moartea. Ai trecut de ușă, ai trecut de portări viatului. Nu mă filma, vă stările. Stai cu fața, că portul. Așa. Să-ți pe telefon. Stai, stai să văd așa. Nu fi frate, Nu, eu nu se nuiești. Aoleu, trebuia să-ți țin 10 de
There's people and there's people. Exact. Nu mai fi că te-ai pus mai pe Paper sau... Nu, dar ai văzut cum face scurtul de mult? Pe lasă. Pe play. Bă, Să zici tot că și-am luat peste cap cu biciul ăla. Bă, ai ce bun. Mă dau pe Spați? Nu, la arunci. Nu, pe la nu făceam și tu am. Nu, asta ceva nu mai dau. Agent de că vreau să am găsit. Dai cu fotul. Aia aruncă. Am găsit la asta. Dar zic să... asta vă. Nu bine. Păi, A, bă, trebuie.